Vă salut, eu sunt Dr. Ifrim și astăzi voi vorbi despre impactul ciorapului compresiv în tratamentul conservator al insuficienței venoase cronice și boala varicoasă. Pacienții care au varice și care suferă de insuficiență venoasă cronică prezintă un risc important de a dezvolta tromboză venoasă, adică formarea unor cheaguri de sânge la nivel venos. Tratamentul conservator în această boală presupune administrarea unor medicamente venotonice care întăresc peretele venos și purtarea compresiei elastice la nivelul membrelor pelvine pentru comprimarea venelor afectate, minimizând dilatarea masivă venoasă. Purtarea ciorapului compresiv este cel mai important aspect în tratamentul conservator al acestei afecțiuni. Prin această metodă de prevenție, riscul de tromboză venoasă scade, evoluția bolii este și ea încetinită, iar în cazul unei tromboze, compresia ajută la scăderea probabilității de deplasare al cheagului către sistemul venos profund, cheag care se poate deplasa către plămâni, cu apariția trombembolismului pulmonar care poate fi fatal. Un alt motiv pentru purtarea ciorapului compresiv este în tratamentul ulcerului varicos și pentru prevenirea formării ulcerului varicos. Ciorapul compresiv trebuie recomandat de către medicul specialist după o consultație în care se va decide gradul de compresie potrivit pentru stadiul bolii și lungimea împreună cu indicațiile corecte de îmbrăcare. Acest obiect trebuie îmbrăcat corect, purtat corect și este necesară o mărime corectă pentru a avea un efect terapeutic. Aceste aspecte îl transformă dintr-un simplu obiect vestimentar într-un dispozitiv medical. Ciorapul trebuie purtat pe parcursul întregii zile, nefiind necesară purtarea lui pe timpul nopții decât în anumite cazuri și după efectuarea unor tratamente chirurgicale endovasculare cu indicație clară din partea medicului. El trebuie îmbrăcat dimineața cu picioarele la orizontală, ușor ridicate, de preferință înainte de a ne da jos din pat. Aplicarea ciorapului compresiv cu picioarele atârnate la marginea patului duce la compresia venelor deja dilatate datorită refluxului venos ajutat de gravitația pământului, ceea ce nu este indicat. Dacă nu este posibilă îmbrăcarea imediat după trezire, se recomandă revenirea în pat, ridicarea picioarelor pe un perete sau pe niște perne timp de 1-2 minute după care se îmbracă. Ciorapul compresiv îți poate salva viața prin prevenirea unui incident embolic pulmonar. Aveți grijă de voi, mergeți la medic pentru control periodic, nu ignorați semnele din boala varicoasă. Corpul nostru este atât de inteligent încât ne dă semne de la stadii incipiente de boală, însă netratată se poate transforma într-o problemă gravă în timp. Vă salut, eu sunt Dr. Ifrim. Pentru mai multe subiecte interesante, nu uitați să dați subscribe și un share. Poate unul din prietenii voștri are nevoie de un impuls pentru a-l face să meargă la medic și nu uitați, viața e frumoasă, trebuie să o trăim sănătoși.